rog, trei poezele. Având în vedere starea asta de alternanță a atmosferei, le cuprindeam pe toate. Partea de serioasă, de melancolie, Troița dragostei azi. Hei, sfântă dragoste capricioasă, m-ai amăzit, m-ai amăgit cu goarne, m-ai tot chemat și te-ai ascuns ghidușă cu focul candelei din casă și m-ai abandonat pe lume nesfințit, lăsând păcatul gând să răstoarne deasupra timpului care îmi stă la ușă într-un picior, o crisalidă pernicioasă. Hei, sfântă dragoste capricioasă, te anunț cu totul neoficial că mi-am legat la ușă disperarea, pătăi de inimă i-am oferit drept masă și în trupul meu un loc pentru dormit, alături de norocul artificial pe care mi l-a hărăzit uitarea și timpul, o crisalidă pernicioasă. Fugi, dragoste capricioasă, râd demon, cați stele, Troița cinstei tale acum e demolată, e prea târziu aici pentru lucrarea nevoioasă, timpul e dus, iar eu m-am lenevit și rogu-te să-i dai o veste rea iubitei mele, că o urăsc, m-am iubit-o prima dată și văd în ea o crisaliză pernicioasă. Fugi, sfântă dragoste capricioasă, să nu te molisești și tu, de sentimentul neplăcut, dar absolut firesc, când tot ce e rău și neplăcut ți se înclibează în casă, când stare n-ai și totul e absurd, ba ai pleca, ba ai urla, ba ai muri sau toate astea, nu te condamn. Această stare nu-ți doresc. Preface-te-ai în cristalină pernicioasă. Să-mi permite să continui atmosfera pe care a lansat-o domnul Dragu, referitoare la propria încăciulă. Doamna Alexi știe și îmi cer scuze copii de scatoare. Ne-am luat căciulă brumărie, un surogat, desigur, că nu am bani să-mi iau de miel. Mi-am luat căciulă brumărie să-mi zică lumea, domnul colonel. Mi-am luat căciulă brumărie din second hand. Stătea în raft ca arma într-un orastel. Mi-am luat căciula brumărie să-mi zică lumea, domnul colonel. Mi-am luat căciulă brumărie pe care o port într-un anume mare fel. Zic, mi-am luat căciulă brumărie să-mi zică lumea, domnul colonel. Dar mi-am luat căciulă brumărie, putea fi neagră, atâta cât să nu se vadă că sunt chel. Mi-am luat căciulă brumărie să-mi zică lumea, domnul colonel. Ei, mi-am luat căciulă brumărie și o plimb prin Mahala. Aici, colo, mă mai latră un cățel. Știu toți. Mi-am luat căciulă brumărie să-mi zică lumea, domnul colonel. Și totuși, mi-am luat căciulă brumărie, m-am bărbierit și parfumat, deci m-am ferchezuit nițel, îndrept cocoașa, pieptul afară, căciula nu mai e povară, și îmi zice lumea, domnul colonel. Bravo, domnul colonel. Bravo, domnul colonel.